Sărbătoare în Ținutul Moților, fiii satului din comuna Bulzeștii de Sus s-au adunat să muncească împreună, să-și cinstească oamenii de vază ai locurilor, să se roage pentru înaintași, dar și să petreacă cu joc și voie bună. De câțiva ani, localnicii s-au deprins să reînvie un obicei strămoșesc. Bărbați și femei s-au strâns în jurul unui sătean care avea nevoie de ajutor la tăiatul fânului. Coasele au răsunat din nou ca pe vremurile bune, când satele comunei erau pline de viață. La care i-au plăcut, bineînțeles, treaba asta, coasă și... Am tras, că aveam 8, 10, 12 animale în continuu, oi. Era... Aveam pășuni în sus, după pădure, acolo. Da. Și bate și-a mea, nu? Viață faină. Doamna și-a bătut acum astea așa. Da? Da, astea de gustule astea. Stai că mă duc eu. Acum mai face că săracă de ea. Cleaca s-a ținut la un om harnic din satul Bulzeștii de Jos. Doru Ionel își amintește cu drag de anii copilăriei. Viața era mai aspră, dar oamenii erau obișnuiți să muncească de mici pentru pâinea de pe masă. De la 12 ani am învățat să cosesc. Cu bărbați în bradă, cu bătrâni, eram copil mic. Strigau după mine, mână copile, că stai picioarele. Atunci, de bătut nu știam să o bat, dar m-am învățat în timp. Asta e. Mi-o băteau ei și mă puneau tot în fața lor. Ei din spate nu mă strigau, mână, mână, mână. A, da. Nu, prea puțin o să fie, cum am zis. Hai să mai fie, poate, 10% din copiii care cresc de acum încolo. Da, nu știu. Părerea mea că nu. Nu-i mai agricultura pentru tineretul care vine de acum în spatele nostru. Unii au cosit, alții au întors fânul, apoi au adunat nutrețul pentru vite. La final, clăcașii s-au strâns pentru un moment patriotic, așa cum le stă bine moților când se adună la oaltă. Trăiască moțul între moți, câmpia libertății spune, că Avrameancu suntem toți, că Avrameancu suntem toți. Dimineața zilei de duminică i-a găsit pe moții din Bulzești la Sfânta Liturghie, o slujbă unde s-a ținut și un parastas în memoria înaintașilor. Toți adevăratul nostru Dumnezeu pentru rugăciunile preacuratei sale maici, ale cuvioșilor și de Dumnezeu purtător părinții ai noștri și pentru ale tuturor sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Artizan, meșteșugari, producători locali și artiști s-au strâns apoi în centrul comunei pentru șezătoare și ateliere de creație, îndrăgite mai ales de copii. Sărbătoarea comunității a fost completată de spectacolul de pe scenă cu dansuri populare, recitaluri și cântec de tulnic. Iată că am încheiat cu bine, zic eu, încă o ediție a întâlnirii fiilor satului. Am avut slujba la biserică dimineață și le mulțumim părinților care au fost alături de noi, din Râșculița, din Rișca. Totodată am avut și spectacolul folcloric, unde am avut mai mulți artiști din Țara Zărandului și Țara Moților. Am avut și parte de atelier, țesut și hârtie manuală, pictură și un târg de produse locale și meșteșuguri. Fii satului este un eveniment organizat de Asociația Sat Concept și a ajuns la a cincea ediție. Sufletul evenimentului este Daniel Stanc, un tânăr reîntors acasă după ani de muncă în străinătate. Acesta își dorește reînvierea tradițiilor locului și are un mesaj pentru cei plecați. Suntem mulțumiți că am reușit să mergem înainte cu încă o ediție, iar oamenii s-au întors la Bulzești, au venit alături de noi și ne bucură. Rămâne chemarea. Haideți la Bulzești, haideți acasă!